facem și un desert, moalo cu ciocolată și smeură. Este un desert rapid, ușor de făcut, care necesită un pic de atenție. Separăm ouăle, călbenușurile se bat spumă cu o parte din cantitatea de zahăr, la fel și albușul de ou, o să fie bătut până ajunge la consistența de bezea. După care punem ciocolata la topit, amestecăm cu untul care evident l-am topit în prealabil pentru a avea aceeași consistență. La desert nu amestecăm niciodată o compoziție caldă cu rece, pentru că avem mari șanse de a se tăia compoziția. Adăugăm ingredientele unul câte unul, se amestecă ușor, lejer, cu o spatulă de preferat și nu cutelul. După care, compoziția se toarnă în forme, la mijloc venim cu smeurica congelată, introducem la cuptor la 180 de grade, 10 minute. Desertul este unul cald, poate fi asociat după preferințe și cu înghețată. Avem o gamă diversificată de înghețată de la Horeca Select și, evident, cu un topping de smeură, de caramel sau de vanilie din aceeași gamă Horeca Select. Am pregătit un vin, se numește Baron d'Armagnac. Este un vin franțuzesc, este un cupaj. Un vin de masă merge foarte, foarte bine cu desertul nostru. Vinurile roze sunt făcute din struguri roșii și avem nuanțe de culoare de la coajă de ceapă până la somon. Nu este extrem de dulce, nu e deranjant. Cu miros floral, de obicei vinurile roze sunt cele mai aromate vinuri. Avem nuanțe de fructe roșii și mă refer la smeură, mă refer la căpșuni. Arome și parfum de pedale de trandafir. Și totdeauna să țineți minte, desertul asociat cu un vin dulce. Fie că vorbim de vin roșu, alb sau roze. Să avem poftă!